Trenul se îndrepta către o bază militară din Cairo când un vagon s-a desprins și a lovit un tren de marfă în apropierea orașului Giza. Peste 60 de ambulanțe au intervenit la fața locului în timp ce martorii încercau să scoată supraviețuitorii și cadavrele dintre grămezile de fiare. Tragedia l-a făcut și pe premierul Hisham Kandil să se deplaseze personal pentru a vedea cu ochii lui cele întâmplate. Ai mâinile pătate de sânge, i-au strigat locuitorii, care au fost imediat îndepărtați de forțele de ordine în timp ce primul ministru părăsea scena incidentului. Acesta este al treilea accident de la investirea noului regim, dar nu mai este nicio noutate. Vă puteți imagina că jurnaliștii au ajuns la locul accidentului înaintea medicilor sau a vreunui oficial? Unde este noul regim? Aceasta nu este o țară. Cele 107 persoane rănite au fost imediat transportate la spitale din apropiere pentru a primi îngrijiri medicale. Aflat în vagonul morții, unul dintre supraviețuitori a povestit momentele de groază din timpul accidentului. Am văzut un coleg al cărui picior a fost rupt, ținea cu mâna ușa vagonului când acesta a deraiat. A căzut sub vagon și piciorul lui a fost strivit. Nu știu dacă a supraviețuit sau nu. Egiptul se confruntă frecvent cu accidente rutiere sau feroviare grave din cauza unei circulații anarhice a vehiculelor vechi și a unor drumuri și căi ferate prost întreținute și puțin supravegheate. În noiembrie, aproape 50 de copii au murit în urma unei coliziuni între un autobuz școlar și un tren. Incidentul s-a soldat atunci cu demisiile ministrului transporturilor și a șefului căilor ferate egiptene.